Pompa monobloc AUX. Este o pompă de 4 și 6 kW avem această mărime, la 8 kW avem o mărime mai mare. Pompa de căldură AUX monobloc are compresor Panasonic și agent frigorific natural R290. Asta înseamnă că putem atinge o temperatură a apei de până la 82 de grade. Ce ai nevoie în camera tehnică? Pompa de căldură monobloc se amplasează în exteriorul casei, cât mai aproape de punctul camerei tehnice. Avem țevile tur-retur care intră într-un stocator de 30 de litri, de 60 de litri, de 100 de litri, de 200 de litri de suprafața casei. Vana cu 3 căi care deviază agentul termic către boiler sau către locuință. Acestea sunt elementele de câmp de care ai nevoie pentru a-ți asigura o încălzire eficientă a locuinței tale.